Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Vom încerca să aflăm astăzi dacă statul bolșevic, totalitar, este cu adevărat un imperiu al libertății, așa cum încearcă să ne sugereze ideologii aparatului de propagandă comunistă. Domnule profesor, este cunoscut că în țările comuniste se promite poporului libertate și egalitate deplină în fața legilor. Ce se întâmplă, în fapt, cu această promisiune? M-a întrebat un licean participant la dezbaterea despre presiunea regimurilor totalitare asupra libertății individului. Dragii mei, venind în întâmpinarea năzuinței spre libertatea oamenilor, marxiștii au promis o societate liberă, dar realizarea acesteia în practică, prin Revoluția bolșevică și dictatura proletară, s-a dovedit a fi o utopie și un dezastru social, economic și politic, ce a produs suferințe enorme și moartea a zeci de milioane de oameni. Într-un stat comunist bolșevic, oamenii sunt declarați prin Constituție liberi și egali în fața legii. E firesc să ne întrebăm: de ce opozanții regimului politic sunt anchetați, șantajați, terorizați, judecați, încarcerați, internați în spital de psihiatrie pentru simplul fapt că au alte opinii decât guvernanții sau critică politica partidului unic și pe liderul său? Ce s-a întâmplat cu promisiunea că statul comunist este un imperiu al libertății? În loc să elimine presiunea oricărei instituții de forță politică sau de altă natură, care atentează la libertatea lăuntrică, la demnitatea, la libertățile și drepturile cetățenești, statul comunist bolșevic se specializează prin securitate, poliție și diverse alte organizații în descoperirea și anihilarea abuzivă a tuturor oponenților politici care doresc instaurarea unui regim cu adevărat democratic. Scopul suprem al statului bolșevic este construirea comunismului, iar în numele acestui ideal colectiv măreț sunt reduse la tăcere drepturile și libertățile individuale, în special libertatea de exprimare, pluralismul politic, opoziția societății civile și libertatea de conștiință, credința în Dumnezeu. Societatea construită de bolșevici geme sub călcâiul cizmei cezarului roșu, iar partidul stat, prin abuz de putere, dictează cetățenilor cum să realizeze programul său de guvernare. Partidul comunist controlează toate pârghile puterii, drepturile și libertățile cetățenilor, iar societatea este privată de orice mijloc democratic de control asupra statului, pentru că lipsește separația și echilibrul puterilor în stat. Bolșevicii dau viață principiului scopul scuză mijloacele, considerând că cel mai important aspect al puterii este controlul sever și anihilarea prin forța adversarilor, nu respectarea regulilor democrației, drepturilor și libertăților individuale, asigurarea echilibrului centrelor de putere în stat. Nu. Domnule profesor, cum arată relația stat-individ într-un regim bolșevic? Dragii mei, socialismul de tip bolșevic-sovietic susține principiul că individul, fiind partea cetății, trebuie să acorde prioritate intereselor statului, nu intereselor, drepturilor și libertăților sale. Pentru a nu fi taxat ca dușman al partidului și poporului, individul trebuie să accepte, fără comentarii, politica Partidului Comunist, abuzurile și umilințele la care este supus. Într-un articol despre adevărata față a comunismului, publicat de Eugen Șahan în revista Din dosarele rezistenței, se vorbește despre cei care erau considerați dușmanii poporului și erau uciși dincolo de legi.
pentru a fi considerat dușman al poporului, deci indezirabil, nu erau absolut necesare fapte care să fie sub incidența codului penal, fiind suficiente criteriile de apreciere adoptate de comuniști după modelul bolșevic. Era destul să se încadreze în una dintre categoriile menționate mai jos: origine socială nesănătoasă, fost conducător sau chiar simplu membru al unuia dintre partidele sau mișcările politice necomuniste, necomunizate, proprietar, începând de la marea întreprindere agrară, industrială, bancară, etc., mergând până la mici comercianți sau gospodari întăriți din satele românești, așa numiții chiaburi. Apartenența la una dintre profesiile incriminate ale fostei organizații statale, adică ofițer al armatei regale, polițist, funcționar politic sau administrativ, de la ministru până la prefect sau primar. Apartenența la intelectualitate, înțelegând și elitele binecunoscute prin har creativ sau pedagogic, dar și acei intelectuali șlefuitori de suflete și de minți din satele și orașele noastre, preoții și învățătorii. Sub lozinca luptei de clasă, a luptei împotriva dușmanilor poporului, statul comunist de tip bolșevic a strivit milioane de destine ale unor oameni, a călcat cu cizma peste libertatea celor care n-au fost de acord cu sovietizarea țării. Aceasta este marea tragedie a regimului totalitar comunist. Dragii mei, încheiem aici întâlnirea noastră de astăzi, dar vom vorbi și săptămâna viitoare despre presiunea exercitată de către tiranie ca formă de guvernământ asupra libertății. Mulțumesc pentru atenția acordată emisiunii Unde ești libertate?